Există o specie de telefoane numite ultra-rezistente. Le știți cu toții, acele cărămizi cu aspect industrial, butoane butucănoase și carcase din plastic dur și cauciuc. Cates 31 este cel mai ieftin model din actuala gamă de smartphone-uri a producătorului. De aceea l-am și ales pentru acest material. A fost lansat în septembrie anul trecut și se dorește a fi un model popular, fără mari pretenții pe parte de specificații, dar gândit și construit ca un tank. De câte ori ai scăpat telefonul pe jos? Destul de multe ori. Probabil că ai avut de uneori ai avut noroc, alte ori nu. Prima întrebare care îmi vine în minte în mod firesc este de ce mi-aș cumpăra un telefon ultra-rezistent când aș putea foarte bine să-mi pun o husă antișoc și o folie pe ecran pe orice alt smartphone. În cazul lui S31, chiar body-ul său este unul mai rezistent decât orice astfel de case, iar ecranul este construit și tratat direct din fabrică să facă față oricăror agresiuni și neatenții. Este ca și cum ai echipa o mașină de stradă să facă off-road împotriva unui 4x4 gândit pentru un astfel de teren. Mai este un aspect de care puțin țin cont. Aceste huse antișoc protejează în primul rând carcasa, colțurile acesteia, partea estetică și sensibilă a terminalului, nu și piesele din interiorul body-ului, despre care nu știm câte G-uri sunt capabile să suporte la un șoc mai puternic. Cates 31 nu are nici problema asta. Interiorul și carcasa reprezintă un tot unitar, gândit să reziste ca ansamblu la impact. Vorbim mai în cazul de față de IP68 combinat cu MIL Spec 810G. Ce înseamnă acest standard? Înseamnă că telefonul este construit să reziste la căderi repetate de la 1,8 metri. S31 și, de fapt, mai toate telefoanele din această categorie sunt desenate cu un alt tip de control în minte. Ecranul poate fi accesat cu mănuși, iar butoanele sunt mari și vizibile pentru a putea fi apăsate ușor. Sunt telefoane ce pot fi folosite în orice mediu, în zăpadă, în apă, în ploaie și noroi, pe șantier sau în grădină. Este construit să reziste sub apă până la 35 de minute la o adâncime de până la 1,2 metri. Este construit să aibă un ecran rezistent la zgârieturi, este construit să fie rezistent la praf, impurități și medii, să zicem, ostile, chiar și la diferențe de temperaturi. S31 nu are niciun fel de problemă cu elemente chimice ce pot distruge orice alt telefon. Apă sărată, substanțe corozive sau omniprezentele ingrediente gen cafea, zahăr sau cola. Îl pui sub jetul de la robinet, îl speli și e ca nou. În plus, toate porturile lui S31, spre deosebire de husele antișoc sau hardcase-urile obișnuite, sunt protejate de căpăcele din cauciuc dedicate, ce izolează și etanșează toate intrările și ieșirile telefonului. Nu în ultimul rând, aceste telefoane au baterii extrem de potente și rezistente. De câte ori pe zi îți încarci bateria telefonului? Ok. Ăsta ar fi un al doilea motiv pentru care un S31 rezistă unei zile de lucru, unei zile intense de lucru. 4000 de mAh la S31. Asta și pentru că raportul între specificațiile telefonului și consumul de energie este orientat în sensul acestuia din urmă. Un ecran HD 720p și un procesor Snapdragon 210 quad-core la 1.3 cu 2 GB RAM nu solicită prea mult acumulatorul supradimensionat al lui S31. Dar această configurație este absolut suficientă pentru orice utilizator ce rulează task-uri obișnuite pe telefon. În concluzie, dacă ai nevoie de un telefon mai mult decât robust, care să facă față în condiții vitrege, nu hardcase-ul și folia vor fi cele care să asigure integritatea telefonului tău, ci este mai bine ca telefonul însuși să fie gândit și construit pentru acele condiții.